De te vei uita la fără de lege, Doamne, Doamne, cine va suferi, că la tine este milostivirea. Mântuitorul meu Iisuse, cel ce ai mântuit pe desfrânatul, Mântuitorul meu Iisuse, care ai primit pe desfrânata, miluiește-mă și pe mine acum. Iisuse mult milostive, mântuiește-mă și îndură-te de mine, o Iisuse, Dătătorule de bine, cum te-ai îndurat de Manase, milostive Iisuse al meu, ca cel ce ești însuți iubitor de oameni. Ascultă, Dumnezeule, rugăciunea mea și nu trece cu vederea ruga mea. Și o poruncă a ta n-am împlinit pe pământ. Vă rog frumos, toată lumea să vorbească. Ție, pe lui ce șezi pe pământ. Să luați pe ție și cine mă mai veni, că n-am parte să mă dea să vorbească, că să vă opui. Pentru toate câte am făcut, cu știință și cu neștiință, scoase al meu Iisuse, drept aceea strigând. Stima salariați, așa cum am promis la ultima ședință a salariaților, astăzi avem un oaspet deosebit, așa cum am promis în anul anterior, în cadrul CRP-ului, vom căuta să popularizăm personalități ale lumii laice și religioase. Astăzi avem onoarea de a-l avea în rândul nostru pe Părintele Calistrat de la Mănăstirea Vlădiceni. Eu l-am cunoscut pe personal pe internet, personal astăzi. O să mai discutăm după aceea. Atâta vreau să vă spun că Părintele Calistrat este un om normal, probabil într-o familie normală, un om deosebit, cu harul lui Dumnezeu, și Dumnezeu l-a trimis pe pământ, așa, ca să ne învețe și să ne luăm povețe. Părinte, ca să nu vă răbesc prea mult din timp, pentru că la ora 4 te sfinși la Clubul Militar, unde tot noi am organizat întâlnirea cu membrii casei, că poți să fie peste 200 de membri, așa vă rog să luați cuvântul și spuneți dumneavoastră din experiența dumneavoastră în viață, iar la urmă, cei care doresc să discute cu Părintele, vă puteți face o programare. Vă dau biroul la dispoziție, dacă nu, vă trimit la predicei. În primul rând, vă zic bună ziua și bine v-am găsit. Aș vrea să ne simțim degajați, deci să considerăm că suntem într-o după-amiază când ne-am întâlnit la o mică oră de cateheză religioasă sau o relaxare duhovnicească în care ne întâlnim cu Dumnezeu și cu noi înșine. Ați văzut, credință și curaj. Este un element care stă la baza credinței creștine. Credința creștină vine prin auz și prin văz și apoi vine revelată din cer de la Mântuitorul Iisus Hristos, întâi în Vechiul Testament, în semn, în umbră, în oglindă, în ghicitură, prin profeți și apoi prin chiar însuși Fiul Său, Iisus Hristos, care l-a trimis în lume prin Fecioara Maria. De ce am început așa? Ca să înțelegeți că centrul și greutatea învățăturii noastre stă pe cuvântul Evangheliei. Deci noi astăzi nu suntem altceva decât vestitorii sau prietenii lui Iisus, despre care Mântuitorul Iisus Hristos a spus cândva așa: mama mea și frații mei sunt cei ce fac voia mea și a tatălui meu. Noi putem fi fiii bisericii atâta timp cât suntem într-o lucrare duhovnicească, putem fi fiii bisericii cât ne înfiem bisericii prin taina dumnezeescului botez, ceea ce înseamnă afundarea întreită
apoi mirungerea sau pecetuirea cu marele mir și primirea Sfintelor Taine în prezența nașului sau a părinților, în baza a două, trei mărturii, și în cele din urmă, din punct de vedere obiectiv și subiectiv, când știm ce avem de făcut, ne oprim, ne gândim, ne informăm și facem. Astăzi, dumneavoastră, nu sunteți aici oameni necunoscători. Toți cei care sunt de față sunt ferm convins că au un duhovnic. Toți cei care sunt de față sunt ferm convins că au acasă o cărticică de rugăciuni. Au o icoană cu Maica Domnului. Au o candelă. Au o biserică la care se duc atunci când se odihnesc sufletește. Sau, să spun și mai profund, sunt momente de taină în timpul celor 24 de ore, indiferent că stai în pat înainte să adori, indiferent că faci mâncare în bucătărie, indiferent că te plimbi pe stradă, indiferent că conduci la volan sau stai la birou gândindu-te la activitatea personală pe care o desfășori și mintea să nu alunece o clipă la Dumnezeu. Deci noi suntem făcuți pentru comunicare, iar comunicarea noastră începe de la interior spre exterior, inimă și minte, rațiunile și gândurile ne duc la logosul lucrurilor pe care le săvârșim și de aici vine și morala sau conștiința socială și creștină și un simplu element, pentru că am văzut titlul instituției, Casă de Ajutor Reciproc. Deci asta dovedește încă o dată că prima misiune a dumneavoastră este facerea de bine. Este întrajutorarea, este sprijinirea celor care nu pot să rezolve anumite probleme în mod coerent și singuri. M-aș opri sau aș putea să mă opresc un pic și să vă spun câteva lucruri esențiale. Oricine și-a pus vreodată întrebarea, cui trebuie să faci bine, cum trebuie să faci bine, când trebuie să faci bine, de ce trebuie să faci bine, cum se întâmplă uneori că faci bine și ești rău, sau ai făcut bine și ți se răsplătește cu rău, sau chiar făcând mereu bine, primești rele. Nu contează din ce colț sau din ce unghi. Important este ca sufletul tău să rămână setat pe prima poruncă, iubirea. Trebuie să te iubești pe tine însuți și dacă te iubești pe tine însuți, îi respecti pe cei din jur. În ce mod îl respect pe cel din jur? În momentul în care am de-a face cu un om care nu este în rânduiala spirituală sufletească, în coerența conștiinței morale și sociale, eu, prin scuză sau prin stimata, ca să spunem, bunăvoință sau diplomație, pot să revin și să-l feresc și pe el de un păcat și pe mine. Și aici aș putea să mă refer, dacă vreți, puteți fi întotdeauna atenți și nemustrați de cuget, e o chestiune și de practică, cu răuplatnice. Dacă un om nu este serios, a doua oară nu-l ajuți. N-ai greșit, chiar dacă instituția ta cere acest lucru, să-l poți ajuta. Nici Dumnezeu nu se supără în momentul când vede că cineva calcă porunca nouă. Să nu râvnești la bunoltuia cu vicleșul. Lasă că mă duc, aranjez, trag un turn și salut. Nu. Noi trebuie să plecăm de la prezumția de nevinovăție și uneori de aceea cercetăm câte un malder de acte până ce semnăm o aprobare sau dăm o derogare sau aprobăm ceea ce trebuie aprobat și verificăm pentru a crea o echitate între cei ce vin, o coerență în serviciul desfășurat și în același timp o seriozitate față de instituția pe care o reprezinți. Ar fi, și aș putea să spun, pentru că vorbim de credință și de curaj, că trebuie, și mesajul este acesta, și să-l știți, fiindcă vi-l repet, că eu îl trăiesc și chiar îl știu. Orașul Bârlad, făcând parte din zona Vaslui, ca atare, este un oraș credincios. Ca drept dovadă că Dumnezeu a făcut ca în timpul vremurilor comuniste toate mănăstirile nemțene, toate mănăstirile din Bucovina să fie întotdeauna cu oameni din Bârlad care veneau cu autocarele și vizitau mănăstirile din nordul Moldovei sau din zona Neamțului. Astăzi a rânduit Dumnezeu pentru buna credință și pentru buna cuvință și pentru evlavia bârlădenilor
ca ei să aibă bisericile lor, să aibă mănăstirile lor. Și iată că aici, în Preajma Bârlatului, aveți chiar mănăstirile de aproape, cum ar fi Grăjdeniu, Moreniu, Vlahuță, Bujoreniu. Deci mănăstiri care vă sunt Hușu, Cantemir și care mai sunt. Da, de ce am amintit lucrul ăsta? A rânduit Dumnezeu să puteți să vă delectați sau să vă deconectați sufletește aproape de casă, fără ca să mai trebuiască să alergați mii de kilometri sau sute de kilometri. Nu contează că omul se duce, se plimbă, vizitează, circuitele acestea fac bine, înseamnă detașare, dar în același timp, ele nu fac altceva decât să ne încarce spiritual. La capitolul credință, eu aș recomanda doar două lucruri. Eu țin la ele pentru că le spovedesc și le cunosc. Dumneavoastră le puteți asculta și le luați ca atare. Un om poate refuza o idee sau poate primi o idee. Asta ține de liberul lui arbitru. Cu ce se confruntă astăzi și societatea, și creștinul nostru ortodox, și biserica? Cu foarte multe lucruri îndoielnice. Cu foarte multe lucruri care nu au parametru acela de stas. Adică dacă eu cumpăr o marfă pe care scrie Made in Germania sau Made in România, trebuie să existe o diferență. Dacă cumpăr Made in Germania făcut după colțul blocului, atunci automat am de-a face cu un fals. Ei, lucrul ăsta se poate întâmpla și în credință. Dacă într-o instituție, cârmaciu sau stăpânul instituției este vehement, atât cei ce muncesc, atât cei ce desfășoară activitatea acolo, au un loc sigur de muncă sau au un salariu sigur sau o carte de muncă și ei pot beneficia de niște drepturi la momentul cuvenit când ele sunt trecute acolo unde le este locul. În momentul când o instituție nu merge în parametri și lucrurile sunt lăsate baltă, apar haosurile și necazurile. La fel este și în credință. Poți avea o credință sănătoasă despre care Iisus Hristos a spus în nenumărate rânduri. Prin credință și prin har și dreptul din credință va fi viu. De ce folosesc aceste două termene? Ca să vă fac să înțelegeți că noi putem avea o credință de suprafață, adică să știu că se trage clopotul, să știu că există biserică, să știu că trebuie să-mi botez copilul, să știu că trebuie să mă cunun. Și cu asta consider că eu mi-am absolvit datoria față de Dumnezeu. Dar este o credință care ține de viața credinței și aceea se cheamă credința lucrativă și însumează sau înglobează în ea suma tuturor lucrurilor pe care tu le faci pentru mântuirea ta în mod liber, în mod voit și neconstrâns, și aici intră ziua de post pe care o ții, metania pe care o faci seara în camera ta de închinăciune, rugăciunea pe care o citești, candela pe care o aprinzi, cartea pe care o răsfăiești, meditația interioară pe care o ai tu cu Dumnezeu, un sfatul personal al rugăciunii. Și aceea se numește credință lucrătoare. Mai există o credință de comuniune sau actul liturgic pe care îl desfășurăm în prezența tuturor membrilor dintr-o comunitate atunci când ne întâlnim la biserica unde ne ducem noi la Sfânta Liturghie. De fapt, ce sunt aceste biserici parohiale? Mici familii unde oamenii s-au atașat în jurul preotului după voință, după preferință, aici libertatea nu poate nimeni opri sau nu poate nimeni hotărâ, tu te duci la ăla sau la ăla, fiecare îți duce unde simte și unde vrea. Dar aici ni se cere ce? Să avem mai ales pricepere, mai ales înțelepciune și mai ales discernere. Dacă o să auziți vreodată de un om care nu mai merge la biserică, că este preotul acum, este păcatul lui, nu a preotului. Tu îi oferi ceea ce vrei să-i oferi. În momentul când el spune nu sunt mulțumit sau vreau mai mult, părinte, când o avea, ți-o-i da. Și cu asta tu n-ai greșit și n-ai supărat pe nimeni. Dacă el îți va spune nu mai veni la biserica mea, e tot păcatul lui și tu poți să mergi pentru că ai instituție publică. În primul rând, ea aparține comunității. Biserica este a credincioșilor. Credincioșii botezați în numele Sfintei Treimi, activanți
sub puterea Duhului Sfânt, prin episcop și preot, alcătuiesc o comunitate creștină. Și tu ai dreptul să te duci, să stai la ușa bisericii sau în interior, să asculți slujba. Dacă vrei să nu ai niciun conflict interior, trimiți pe cineva, duci și mie pomen cu acesta la altar sau aprindem lunarea asta și basta, basta. Dacă vrei, te duci în altă parte, unde ai un duhovnic care te odihnește, sufletește. Aceasta se cheamă înțelepciune. Pricepere. În momentul în care constați că este exploatată credința ta și sinceritatea sufletească, întâi verifici modul de acțiune asupra credinței tale. Iar în momentul în care ai constatat că neutralitatea celui ce îți prezintă catehismul sau Evanghelia sau misionalizarea, ca să spunem, faptul că îți predă el religia, ca să folosim un termen, noi nu putem vorbi de religie, ci doar numai de credință. Religia este un element neutru, ca și cum aș spune mecanicii. Eu nu repar mașina la Institutul de Mecanici, ci la mecanic. Deci când spun religie, mă refer la un cult per ansamblu. Dar când spun credință, mă refer la ceea ce Evanghelia îmi spune mie că actul pe care îl săvârșesc este viu. Și de unde știu că este viu? În momentul când slăbănogul a fost adus în fața lui Iisus, Iisus i-a spus un singur lucru. Ți-am iertat păcatele, iertate sunt, ia-ți patul tău și umblă. În momentul în care eu m-am vindecat sufletește și m-am folosit sufletește, înseamnă că credința mea lucrătoare a trecut în actul de pricepere. Deci eu am înțeles folosul prezenței mele la actul liturgic, la viața liturgică, la viața de parohie, la viața sufletească a comunității și la tot ce se întâmplă în jurul meu. Cum e și cercul de oameni de la servici. Să știu, să cunosc, să ajută, să sprijin, îți dau un sfat, întreabă unul de altul. Și ultima este vorba de credința sănătoasă. Și aici, când mă refer la credința sănătoasă, aici putem vorbi de trei Dumnezei. 1. Dumnezeu pe care ni l-a arătat Sfânta Scriptură, descoperit și revelat din minunile Sfintei Scripturii. Trecerea prin Marea Roșie, tablele din Sinai, rugul din Sinai, plăgile lui Faraon, hrana din pustie, apa din pustie, intrarea în Ierusalim, lupta lui Iosua Nevi, dărâmarea Ierihonului, sunt fapte pe care Dumnezeu le-a făcut pentru poporul lui ales. Mai ales că duminică a fost și acum recent marță întâmpinarea, când spune acum slobozește pe robul tău, slavă poporului lui Israel. Aici nu se referă la o cinstire cu precădere a poporului evreu sau izraelitian, ci a faptului că ei au putut trăi aceste minuni din plin și n-au știut să-L cunoască pe Dumnezeu. Ei, noi ne-am bucurat de aceste minuni de-a lungul vieții, fără ca să vi le povestesc, astea le știți dumneavoastră din împrejurări. O boală grea, un necaz, o primejde, deci că, Doamne, m-am rugat și am rezolvat. Ei, e o minune în viața omului, noi nu știm. Sau vrei să faci o problemă care o credeai dificilă și greu de rezolvat și la un moment dat te-ai trezit cu ea rezolvată. Deci, asta arată că ai o credință sănătoasă. În momentul când credința ta iese din spațiul liturgic, se desfășoară în tărâm neutru, fără preot, fără episcop, fără liturghie, fără dreptul canonic, fără tematica liturgică, fără dreptul liturgic, fără revelație, fără învățătură din Scriptură sau pe lângă Scriptură, atunci tu trebuie să-ți pui o întrebare. Ori ai pierdut firul revelației și măsura o avem atunci când magii vin și ne spune Evanghelia lui Luca că ce s-a întâmplat. Magii, intrând la Irod, steaua s-a ascuns. Și ei întrebau, unde este steaua? Când au ieșit de la Irod și au luat-o pe unde trebuie, steaua s-a arătat iară. Așa este și credința în viața noastră. Când începem să o luăm pe cărări greșite, sau, Doamne ferește, ne putem trezi într-o sectă, într-o învățătură greșită, hula, ateismul, necredința, nu se pune problema la noi în Moldova. La noi moldoveni sunt prea sănătoși la cap ca să ne axăm pe această problemă. Dar vă repet așa, să o aveți ca idee. Automat vom vedea că am deviat de la ceea ce înseamnă învățătură sănătoasă. Și atunci trebuie să pun întrebarea în felul acesta. Doamne, unde sunt eu? Altădată, când Adam a greșit,
Dumnezeu a fost cel care l-a întrebat, că n-avea pe cine să mai întrebe, Adame, unde ești? Și Adam i-a dat un răspuns. Aici sunt, la Bârlat, în sala de ședință, de la casa de ajutor reciproc. Și ce faci tu acum? Păi mă rog! Adam nu se ruga, stătea de vorbă cu diavolul. Deci când noi ne permitem să luăm cărări greșite, și aici putem vorbi, mai ales că aici trebuie să vă fac o observație pentru cultura dumneavoastră, intră la punctul 3 imediat. Trebuie să fim foarte atenți la toate artificiile. Avem foarte mulți oameni cu fler. Foarte mulți oameni de propagandă religioasă. Avem foarte mulți oameni cu debit din acesta de convingere pe temă spirituală și de căutare la sentimentul omului și de a-l cuceri imediat. Și aduceți-vă aminte de o vorbă pe care și eu, la rândul meu, am întâlnit-o undeva, care spune așa: când cineva te laudă, nu te laudă degeaba. Tu trebuie să spui întrebarea: de ce mă lingușește omul cu tare? Ceva nu-i normal. Un om trebuie să-ți vorbească mereu normal. Iisus nu s-a adresat cu stimabile, cu te rog. Ce îi spune Mariei când vine la el și plânge și spune: Lazar a murit. Ți-am spus să crezi, că dacă crezi va fi viu. Deci vedeți ce întrebare are Iisus. Vedeți ce întrebare are Iisus pentru sora lui Lazar? Vai, condolianțe, îmi pare rău să știți, să vedeți. Nu. Ți-am spus să crezi? Ți-am spus că trebuie să crezi și va fi viu? Și Dumnezeu demonstrează că actul de credință este cel care pune stăpânire și hotar între moarte și viață, între omul mort și descompus și omul viu. Și că, Doamne, e mort de 4 zile, miroase. Și răspunsul lui Iisus este unul ferm: Lazare, vină afară! Și în momentul acela, mortul plin de fâșii, când au dat piatra la o parte, a ieșit din mormânt. Deci, același lucru trebuie să-l avem în suflet. Când rătăcim, să căutăm motivul rătăcirii noastre. Unde sunt eu? Unde este Dumnezeu și ce vrea de la mine? Ați văzut, foarte mult se pune astăzi accentul pe ce? Pe ortodoxism. Nu există așa ceva. Noi trebuie să punem accentul pe credință. În momentul când credința devine o emblemă sau un instrument, ea nu are sensul. Dacă ne vom duce în anumite zone ale popoarelor asiatice, hotar cu Uniunea Sovietică, cu zona creștină rusească, veți vedea că mulți nici nu vor să audă de creștinism. De ce? Creștinismul a fost făcut cu sabia. Deci au fost obligați să treacă la creștinism, un act involuntar de voința omului care nu ajută la nimic. Minunile sunt cele care îl fac pe om credincios. Dacă o să ne ducem în zona Ierusalimului, unde e confruntarea aceasta pe care o avem și astăzi, cu musulmanii și cu creștinii. De ce oare musulmanii sau islamicii au o fobie sau au o repulsie sau o respingere față de credința creștină? Pentru că între 1200 și 1400, vremea crucialelor, acești creștini ai noștri, aceste 6 cruciade mari, care au fost de toate vreo 12 coale mititele, n-au făcut altceva decât să se ducă să taie, să cucerească, să cotropească, să omoare. Ele veneau direct în contradicție cu religia lui Iisus. O religia lui Iisus înseamnă așa: un om normal, un om cu bunătate, un om gata să te ajute, un om gata să te respecte. Iar când tu îmi tai capul ca să crede în religia ta, dacă eu nu sunt lămurit, asta nu dă dovada, cum spune Sfântul Ioan Damaschin. Un lucru, dacă nu este făcut bine, nu este bine. Și atunci, lucrul acela, încet, încet, s-a răsfrânt ca un bulgăre și peste viața creștinilor de astăzi. În ce sens? Noi, când întâlnim unul de altă confesiune, nu mă interesează confesiunea lui, oricare ar fi ea, avem tendința de a-l îndoctrina. Nu ăsta e modul de a-l aduce pe om la mântuire, ci modul de a-l aduce la cunoașterea lui Dumnezeu. Frate, n-am nimic cu tine, doctrina ta undeva are niște scârțâie, ia Scriptura și pune-ți-le la punct,
Te respect, caz jos, te ridic, ți-i foame, îți dau să mănânci, ți-i sete, îți dau să beau, să bei, dar de aici încolo nu putem comunica. Deci până aici firul nostru este comun, de aici firul nostru se întrerupe. O instalație întreruptă, chiar dacă are o intensitate mare în programarea de a duce curent, n-aprinde becurile. Același lucru este și la noi. Când am pierdut lumina slavei lui Dumnezeu, de fapt, nu mai suntem fiii luminii. Iisus Hristos a spus așa, umblați în lumină cât aveți lumină. Fiți fiii luminii, pentru că cei ce umblă în lumină știu unde merg și nu umblați în întuneric ca fiii întunericului. Fiii întunericului fiind fiii diavolului. Și de aici putem deduce mai departe întreaga strâmtorare sau a treia variantă, un Dumnezeu creat de mintea fiecăruia. Așa ne-am trezit și catolici, deși și ei jumate sunt creștini. Așa ne-am trezit și greco-catolici, așa ne-am trezit și protestanți, așa ne-am trezit și reformați, așa ne-am trezit și anglicani, așa ne-am trezit și la secte, pentru că nu sunt 4-5 secte. Noi avem așa, adventiști, ehofiști, baptiști, penticostali, care s-au încuibat aici, în stratul ăsta, creștin sănătos al poporului român. Dar sunt secte care n-au nicio treabă cu Scriptura. Ele vorbesc de Dumnezeu doar așa, în anumite forme. Sunt vreo 300 de secte raționaliste și 800 de forme de secte religioase pe tot globul. Sunt unii care se închină și astăzi la nori, la soare, la animale, la pietre, la tot ce vrei. Nu asta este esența și nici nu ne preocupă pe noi. Asta este treaba strictă a Evangheliei. Până nu se va propovădui Evanghelia la toată căptura, sfârșitul nu va veni. Deci, încă o dată, o învățătură strâmbă este aceea care vă derutează, sau cine vrea să vă deruteze, cu învățături din astea parusiene, cu Apocalipsa, că mâine vine sfârșitul, păi pe noi trebuie să ne preocupe două lucruri fundamentale. Legătura curată și concretă cu Dumnezeu, și ea este atât de sensibilă și de fină și de ușoară, de îndeplinit, o spune Sfântul Antonie cel Mare. De va vrea omul în jumătate de zi, se va îndumnezei, adică te-ai sculat de dimineață, te-ai spălat, te-ai îmbrăcat, ți-ai scris păcatele pe o hârtie, ești deja o zi, două, trei postit, te-ai dus la biserică, i-ai citit Părintele ce ai pe suflet, te-a dezlegat, a făcut Sfânta Liturghie, ai primit cinstitul trup și sânge, și împlinești cele trei formule pe care le spune Iisus Hristos. Mâncați și luați trupul meu, care se frânge pentru voi, spre iertarea păcatelor voastre, ca să vi se ierte. Eu sunt pâinea cea vie care s-a pogorât din cer. Cine mă mănâncă din trânsa în veac nu mai moare. Și apoi, din nou, cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu, eu sunt întru el și el întru mine. Ce poate fi mai fin și mai ușor decât atât? Și în momentul respectiv, tu ești un creștin convins că Hristos, în orice clip ar veni, are același comportament care l-am avut noi astăzi când ne-am întâlnit. Doamne ajută, bună ziua! Mergem la cer să stăm în slava împărăției. Deci în momentul când trăim Apocalipsa ca pe o dramă, în momentul când trăim credința ca pe o frică, am văzut foarte multe articole. Am un principiu pe care îl folosesc tot timpul. Nu vreau niciodată să mă aliniez la mahalaua de vândut pătrunjel. Dacă unul aruncă cu pietre în biserică, eu să stau să-i comentez aluzia. Niciodată. Adevărata biserică a lui Hristos înseamnă iubire. Dacă tu ai văzut în biserică numai un aparat de opresiune, sau ai văzut numai un aparat de teroare, sau cum a spus, biserica induce frică, Iev mediu, primitivism, lipsă de cultură, înseamnă că n-ai trecut niciodată prin valorile creștine. Și mai ales că ci în dreapta pe perete stă marele Alexandru Ioan Cuza, care atunci când a venit în Moldova a făcut niște lucruri fundamentale. A găsit o Moldovă vândută fanarului până în dinți. Sofronie Miclescu, episcop acelei vremi și mitropolit al Moldovei, a fost scos din funcție și lăsat provizoriu, exact cum sunt astăzi și comitetele interimare, ca să nu poată lua decizii de unul singur,
Același lucru s-a mai întâmplat și cu alți episcopi care, fiind mână în mână cu episcopii fanarioți, de fapt ce făceau? Secătuiau pământurile Moldovei și cărau tot în țările Constantinopol, la Fanar și la Înaltă Poartă și în Bizanțul lor iubit, bani, grâne, munca clăcașilor, munca țiganilor, rob pe moșii, munca românilor, munca călugărilor. Și spune mai departe o cronică numită Vetre de Siestrie Românească, scrisă de părintele Ionichie Bălan de la mănăstirea Sihăstria, că în momentul când mănăstirile din Iași, cetatea de bază sau capitala Moldovei, au fost toate închinate grecilor și fanarioților, toți călugării au fost nevoiți ori să plece prin păduri, ori să se retragă pe la mănăstiri părăsite și sărace, ori să stea pusnici. Și spune că mănăstirea Dobrovățul la vremea aceea ascundea vreo 170 de suflete, pentru că toți moldovenii sau călugării de Bașnie se retresesc acolo, pentru că grecii pusese mâna pe marile mănăstiri, două rămăsese în toată Moldova neatinse, aceea era mănăstirea Dragomir, la marelui Hatman Luca Stroici, fratele său și Anastasie Crimca, care erau prieteni. A lăsat legământ acest Anastasie Crimca, că până la al șaptelea neam să nu se mântuiască de vreun episcop, ar îndrăzni să închine această mănăstire și era singura, deci când au venit austriecii, Dragomir nu avea de sine stare. Iar mănăstirea Putna, unde era Iacob Putneanu, un alt episcop demn și vrednic, rămăsese neînchinată din nou, deși austriecii îi dăduse un regim austrier să aibă doar 10 sau 11 călugări și pe restul îi fugărise pe toți, îi luase moșiile. Iată, cuza vine într-un moment de răscruce, când 80% din pământul Moldovei era pământ grecesc. Toate erau trecute sub titulatură. Care nu știe, spune, vai, a venit cuza și a deposedat pe pop de avere. Nu. A deposedat țara de averile grecești și le-a dăruit țării. A pus învățământul 1-4 primar, a pus moșia asta, arendarea pământului, să fie dată în proprietate la oameni, să poată să aibă o palmă de pământ, să muncească, să-și facă o casă, să nu fie sclav, iar pe grecii a trimis în țara lor să muncească acolo în pietrele Olimpului, unde zeii se mulțesc între ei și nasc tot felul de creaturi superioare. Noi am rămas cu pusnicii noștri, cu călugării noștri și cu mănăstirile noastre, care au rămas aproape pustii. Și spune mai departe, cuza, primul lucru care l-a făcut și reformă în biserică, a pus câțiva oameni vrednici care să facă și o reformă monahală, adică bisericească, în care să intre disciplina interioară care să țină de tradiția românească, de liturgica românească, de cultura românească. Păi cum vă explicați că în mănăstirile Moldovei se slujea în sârbește sau în grecește? Ce înțelegea analfabetul ăla de moldovean care n-a apucat să învețe carte sau dacă o fi învățat vreodată în tinda bisericii, cum a învățat creangă? Și de ce v-am spus lucrul ăsta? Pentru că ține tot de falsa credință, sub pioșenie, sub evlavie, sub mască falsă, că sunt sub asuprire turcească, că au multe dări, că au multe necazuri. Au subt 150 de ani din țara românească toate averile basarabilor, Sfântul Munte, Ierusalimul, Sfântul Mormânt și Muntele Sinai, că erau cele mai mari centre unde se închinau mănăstirile românești. Și apoi 180 de ani aici la noi în Moldova, toată dinastia basarabilor, toată dinastia mușatinilor, care se va încheia undeva pe la Ștefan Tom și după Alexandru Lăpușneanu. Cel de-al nouălea Ștefan și cam ultimul. Că de acolo intră racovițești, ghicești, cantacuzinești, intră alte domnii, domnii de-astea scurte, trecătoare și vânturate. De ce oare toate acestea? Pentru că la fiecare sol și la fiecare firman de domnie, alte pungi de bani plecau la poarta înaltă, la turci sau la Constantinopol. Și la schimbarea Domnului, alte pungi pentru cel nou care venea. Și atunci îți convenea la 3-4 ani să-l schimbi. Poate în numele credinței. Și atunci, bineînțeles, că a apărut ce? Și respingerea față de credință. Dar dacă îți cunoști istoria, dacă îți aduci aminte de regulamentul pe care l-a pus Cuza, regulamentul organic, dacă îți aduci aminte de ce a făcut Șaguna în Ardeal,
dacă ți-aduce aminte de ce a făcut Ioan de Râșca la Huș, episcopia noastră de aici, a Bârladului. Dacă ne aducem aminte ce a făcut Veniamin Costache în Moldova, Varlam, Dosoftei, vom vedea și vom gusta din ce? Din mari dascări de trăire și cultură românească. Deci, noi trebuie să ne căutăm în biserică trei lucruri. Identitatea românească, identitatea culturală și identitatea lingvistică. Cărțile de poezie, cărțile de cult, toate erau scrise în românește de la Antimivirianu încoace, de la Mitrofan, de la Buzău, de la Vasile Lupu, de la Dosoftei, de la Petru Movilă, de la Gheorghe Movilă. Cine era Petru Movilă? Un român care conducea cea mai mare academie de studii teologice din Kiev și era mitropolit recunoscut de o țară străină. Cine a fost Cantemir, cel care a scris descrierea Moldovei? Cine a fost Cantemir, cel care a echilibrat războiul ruso-turc-polon de 30 de ani și a știut să țină Moldova într-o fereală, chiar dacă s-a lăsat învins sau a plecat din scaun, gândindu-i doar la două lucruri. Dacă Cantemir ar fi permis toate teritoriile și războaiele care s-ar fi dat, fie în Polonia, fie în Rusia, fie în Turcia, indiferent de unde treceau armatele, ce se cătuiau? Hrana, apa, odihna, staționarea unde? În pământurile românești. Și asta, cu toate, chiar a domnit puțin, n-a domnit nici 2-3 ani, cât a stat din 700 până în 702 sau 703, mai nimic atunci. De ce v-am spus lucrul ăsta? Ca să înțelegeți că ăsta e rolul bisericii în continuitatea și unitatea neamului. Asta înseamnă credință și asta înseamnă viteșie. Dacă Ștefan cel Mare, care este intitulat Domnul Moldovei cu cetatea de scaun la Suceava, și-ar face un curriculum vitae al activității, cum numim noi raport de activitate, el 30 de ani a petrecut în târgul de la Vaslui, unde era tabăra de instruire pentru ce? Pentru Burile Dunării, deci cum se trece de la, din jos de Galați spre Raiaua Brăilei și drumul la mare, Chilia și Cetatea Albă. De ce lucrurile astea? Pentru că toate locurile astea pe care noi le călcăm cu piciorul au în ele fapte de vitejie. Noi nu le știm și nici nu le cunoaștem. Eu mă mai uit câteodată așa întâmplător când trec undeva la Roșiești, un pod al lui doamna Cuza. Ei, uneori e greu să-i taie crengile care cresc pe el, da, păi să-l mai îngrijească. Deci, asta arată că respectul față de înaintașii noștri se răsfrânge uneori în încercări asupra noastră. Îi spuneam odată cuiva care mi-a dat un sfat, părinte, trebuie să vă modernizați. Eu m-aș moderniza? Dar dacă eu pun pe un câmp de bătălie o discotecă, nu-l fericesc pe ala de sublie. Dacă pun un supermarket unde țăranul stă cu grâu în hambar și tu cumperi salată de la turci, nu-l fericesc pe ala de sublie. Dacă pun un târg auto unde în loc de căruță și cal sau mașină românească tu vrei numai neapărat una străină, doar numai ca să arăți ca ai fițe, nu sunt român. Deci, românismul trebuie trăit din baierile sufletului. Le-am spus-o și o repet și dumneavoastră, cu riscul de a repeta, că n-ai cum uneori să nu te repeți. Să înveți să te bucuri românește. Și cum să bucurau oamenii românești? Să întâlneau, să veseleau la un botez, la o nuntă, la o, noi zicem, zi de naștere, cum se cheamă onomastică. La o prietenie, la o bucurie, la o realizare, la casă nouă, la rodin, când se năștea un copil. Toate astea ce făceau? Comuniunea. Să înveți să trăiești românește. Indiferent câte ingrediente pui pe o bucată de carne și cu câte numere de furculițe și șervețele o servești, tot cea mai sănătoasă e mâncarea din ceaun când bagi mâna cu mămăligă, moldovenește, cum te-ai născut acasă când erai copil. De ce? Îți amintește de locul unde ai bătut prima dată mingea sau ai păscut vacă. Și aia te face să-ți aduci aminte că ești pom. Aia te face să-ți aduci aminte că la colțul gardului era o troiță și îți făceai cruce. Aia te face să-ți aduci aminte că mama îți aprindea candela și icoana în casa de sărbătoare când venea preotul. Aia te face să-ți aduci aminte că mai puneau bătrânii la sărbători o farfurie în plus la masă goală cu mâncare în ea, că spunea să vină Dumnezeu să mănânce cu cei din casă și multe altele. Toate acestea la un loc alcătuiesc curajul,
de a mărturisi credința. O credință vie, practică și sănătoasă. Cititul Psaltirii la Babele Vădule. Aghiazma din mai mulți ani, adunată de la mai multe femei, când e cineva bolnav. A dus preotul cu sania sau cu căruța să-l împărtășească pe cel muribund, să nu plece fără Dumnezeu. Sunt măsuri ale măsurii românești de curaj și credință. De ce spun curaj și credință? Ce au făcut hortiștii în Transilvania când au vrut să distrugă Ardealul? Au adus unietismul și au ucis oameni, nenumărate mii de oameni și copii. Generalul Bucov. Exact. Și au dărâmat mănăstiri prin Maria Tereza și prin Bucov și au lăsat Ardealul aproape tot trecut la uniție. Dar românii sănătoși, românii adevărați, au luptat și au rămas români până astăzi. Și iată, după proverbul acela, dacă mai uiți o sămânță în pământ, chiar dacă nu are, ea răsare singură la anul. Dacă prinde căldură și ploaie, crește și la anul vor ieși și mai multe. Și așa îi spune cândva într-o poezie, eu nu mai țin minte dacă a scris-o Bolentineanu, se cheamă Dan Capitan de Plai, când îl întreabă marele sultan sau ce era el acolo, îl întreabă așa, ce simte firul ierbii când coasa e vecină? Că el trebuia să moară. Va răsări mai frage de la anul. Deci, și noi, chiar dacă întâlnim opresiunea, presiunea, metoda de manipulare occidentală, impresii hazardiste, legi hazardiste, păreri hazardiste, nu trebuie să reacționăm. Am fost învățați, sau așa au încercat să ne învețe, să ne inducă tot timpul în eroare cu două lucruri. Românul e puturos, românul e leneș, românul nu face, românul nu mai poate, românul s-a stricat. Nu e nimic adevărat. Românii de 25 de ani luptă și supraviețuiesc. Du-te în orice instituție mare a lumii și găsești creier de român. Du-te în orice instituție mare din țările europene și occidentale și găsești creier de român. Du-te în toate țările baltice și tot ce vrei, toată Europa, și găsești creier de român. Deci 4 milioane sau 5 de români care sunt împânziți exact ca albinile la cules când scoți un stup într-un lan de rapiță sau floarea soarelui și peste tot dai de români. Dacă ei rezistă acolo și muncesc, aia nu înseamnă că sunt naivi. Dacă ei au ales să locuiască în afară și nu în interior, asta nu înseamnă că ei n-au rămas români sau nu gândesc românești. Ei, dacă tot ne lăsăm așa tot timpul umiliți sau avem ideea că, vai, da, noi suntem răi, nu merităm nimic, vin alții și ne arată ce vor ei să merităm. Noi trebuie să ne apărăm, exact cum a spus Eminescu la Poezioara aia, râul, ramul, tot ce mișcă în țara asta mi-este prieten numai mie. Deci noi trebuie să apărăm, cum spunea și domnul director, Adineauri. Aici era o groapă de gunoi și iată cum ce este. Ce face omul cu mâna lui? Înseamnă sfințenia și sfințirea locului. Fiecare gard, fiecare pom, fiecare floare, fiecare perete, fiecare scândură dintr-un gard, fiecare copăcel trebuie să respire ortodoxie românească. Amin. Da. Părinte, mulțumim. A fost o lecție de o atât de religie ca și o lecție de patriotism. Și mă bucur încă o dată că am reușit să vă aducem în mijlocul nostru și trebuie să mulțumim doamnei Secăreanu, care ne-a îndestit să vă avem în mijlocul nostru. Știm că timpul dumneavoastră este limitat, dar noi trebuie să vă oferim nu Sfinte Daruri de la Biserică, ci Sfintele Daruri ale casei. O să vă oferim și vă rog frumos să mă aduceți medalia de aur a casei, care să vă amintească că ați fost la cea rețele în acuza furlat. Medalia de aur, în tipul Elenei Cuza. De asemenea, un set de revistă Viața Noastră și pentru că zic, un set de revistă Viața Noastră, care a luat număr 25, plus două suplimente. Și după ce vei studia, cred că... Este un program să ajungă la 250, acum e la 25.
Și pentru că avem un grupul nostru, l-am discutat și cu doamna Secăreanu și vă propun și dumneavoastră și cred că sigur nu o să ne refuzați să deveniți un fidel al revistei și începând de numărul viitor să facem o rubrică specială cu dumneavoastră. Pentru că învățăturile dumneavoastră sunt învățăminte actuale pe care tineretul și de acei bătrâni nu le știu. Și ar trebui să le reamintim pentru că prin expunerea dumneavoastră ne-ați făcut să înțelegem tot. Nu ați folosit un limbaj academic, un limbaj prea elevat, ca nimeni să nu înțeleagă nimic. Păi suntem moldoveni? Da. Nu, din Suceava. Dar n-am vrut să fac un... De asemenea, vreau să vă oferim și monografia casei. Monografie care am reușit să o edităm la cea de 116 aniversare. Noi am avut în 2014, am primit 60 de ani de la reorganizare și 116 ani de la înființare. Deci, datorită profesorului Gheorghe Gheorghe, ne-am dat și pe noi la Bujoreni, la monografia. De ce cunoașteți? Am reușit să stabilim vechimea casei și cred că va rămâne în timp și pentru Arhivele Naționale și pentru Bârlad, că am avut o casă prosperă, într-adevăr, care ajută oamenii. De asemenea, vrem să vă oferim o plachetă jubiliară care să vă amintească chiar de ziua de azi. De asta am și ținut să vă avem în mijlocul nostru. V-am fi putut să oferim la cel comunitar, dar am zis că, fiind acțiunea noastră, să vă oferim la cea referim în poza Bârlad. Foarte frumoasă. Da? Cred că am găsit cea mai frumoasă imagine dumneavoastră pe internet. De asemenea, vrem să vă mai oferim un calendar de birou, un pix și birou personalizat, o cană CRP, Elena Păza Bârlad, și o cardă, cu mândru că sunt român. O să vedeți la noi pe toată publicitatea că dezvoltăm ideea patriotismului și, într-adevăr, ce spunea dumneavoastră, să nu uităm că suntem români. Și am mai învățat o expresie, mi-am și notat-o și sigur va apărea publicată, să înveți să te bucuri românește. Mi-a făcut extraordinar de mult. Și dacă o să mai aveți asemenea idee, vreau să mi-i transmiteți, o să vă lăsăm și e-mailul nostru. Deci o cană personalizată cu chipul Elena Cuza. De asemenea, noi am avut adunare generală și la adunare generală doamna Adriana se mi-a adus un raport adunare generală. Un carnețel în care am evocat principalele evenimente ale anului. Și o să vedeți aici la adunare generală. Și țin să vă mulțumesc încă o dată, iar așa cum am luat, dacă salariații noștri vor să discute personal cu dumneavoastră, au la dispoziție un sfert de oră. Și de asemenea, la sfârșit, aș ruga să ne scrieți și în cartea de onoare acasă, da? Deci, de moment de față, eu vă las împreună cu salariații. În primul rând, vreau să vă mulțumesc. Consider că suntem ca într-o familie, pentru că eu sunt legat aici, aproape de Bârlad. I-am spus odată unui polițist de la rutieră, care mi-a zis: părinte, vă place cum conduce? Zic, stați liniștit, zic, pot să înconjor globul pământesc cât am umblat eu la Bârlad. Zic, în 13 ani, zic, și cunosc și fiecare groapă și fiecare curbă. Și dar de ce spuneți așa? Ia că așa, zic, aici am eu părinții la Bârlad și de asta vine. El credea că sunt vaslian. Eu spuneam de părinții de la mănăstire. Și consider că toate darurile sunt un merit din partea domnitorului Alexandru Ion Cuza, la care eu chiar am așa o simpatie. Deci foarte multă lume, sau foarte mulți care nu cunosc, îl critică pentru că nu-i cunosc activitatea. Cercetând atent activitatea lui Alexandru Ion Cuza, veți înțelege că este primul domn care a împins o Românie medievală spre o Românie modernă. Dacă cele două principate, Moldova și București, nu s-ar fi unit, noi și astăzi am fi fost
cum uneori se mai întâmplă, slugi la prea multe stăpâni, la prea mulți stăpâni, dar Cuza a făcut acest pas minunat prin care a făcut ca numele acestei țări să fie și până astăzi și încă va mai fi mult de acum, este o prorocie a Sfântului Agatanghel care spune așa: boul îndelung va rage și va scoate toate drepturile sale. Cocoșul nu va mai cânta niciodată, răvulturul își va întinde aripile, dar vor cădea tăiate. Deci nici o țară din Occident nu va mai putea avea un efect negativ sau un impact negativ datorită faptului că România este o țară pusă la confluența dintre Est și Vest în așa măsură că depinde și Estul de ea și Vestul de ea. Este un teren prea minunat și o să vedeți că Duhul Sfânt va lucra prin numărul de biserici, prin rugăciuni, prin felul oamenilor de a fi, prin mănăstiri, prin cultura care o avem și prin modul în care ne trăim noi viața, să rămânem aici în Balcaniul ăsta, așa cum ne-a pus Decebal și Traian, fără să ne miște prea mult. Sau dacă ne mișcă, suntem ca la, îl arunci pe geam și intră pe ușă și invers. Deci nu trebuie să ne facem grijă. Eu spun să fiți întotdeauna, știți cum le spune șenilor și cu asta închei să nu vă obosesc. Băi, când vă culcați seara, citiți un paraclis al Maicii Domnului pentru liniștea orașului Iași. Așa și dumneavoastră, seara când vă culcați, faceți un paraclis al Maicii Domnului pentru bunăstarea și prosperitatea Bârladului. Faceți 7 împărate ceresc care n-are timp și-i grăbit. E o rugăciune scurtă. Doamne, ocrotește orașul în care muncesc, oamenii lângă care trăiesc, creștinii cu care vețuiesc, satul în care locuiesc, cartierul în care vețuiesc, pentru că nu se știe fiecare picătură de rugăciune cum și cât cântărește la Dumnezeu. Așa a spus Mântuitorul, prin credință și prin har și mult poate rugăciunea dreptului cea fierbinte. Am o idee simplă pe care vă recomand. Dacă e o problemă, am să încerc să vă spun ceva scurt și ușor. Dacă e o problemă de serviciu, citiți Paraclisul Maicii Domnului și Buna Vestire. Dacă trebuie să căsătorească un băiat, Sfântul Nicolae și Spiridon. Dacă e un proces, Sfântul Mina, Mihail și Gavril. Dacă e o pagubă mai mare, citiți Psaltirea cu post, Mercurea și Vinerea. Dacă e o boală, citiți Pantelimon și Sfântul Ioan Botezător. Dacă e o operație grea, Sfântul Nectare și Sfântul Pantelimon. Dacă este o boală incurabilă cu citostatice și cu toate greutățile, faceți 7 maslu, împărtășiți-vă și citiți Paraclisul și Sfântul Pantelimon. Iar dacă cineva are un pomernic, scrieți doar data, numele și în momentul în care eu ajung acasă, după aceea știu ce am de făcut cu el. Numai să scrieți sănătate, boală, serviciu sau ce vreți voi, ca să nu vă obosesc nici eu pe dumneavoastră și nici să întârziem dincolo să-i supărăm pe domnii de la Casa Armatei. Vă binecuvinteze Maica Domnului și vă mulțumesc de toate darurile și chiar le iau ca un cadou și din partea domnului director și a domnitorului Alexandru Ioan Cuza. Bucurie! Vă mulțumim, părinte, și vă aduc curajul că sunteți primul preot, primul părinte care a avut curajul să-l laude pe Alexandru Ioan Cuza. Din toți preoții pe care am fost în prezent, toți au vorbit negativ la adresa lui Cuza. Pentru că nu-i cunosc activitatea. Deci vă admir și vă stimez. Grecești din România, nu a bisericii românești. Noi am românești. Încercat să rămânem, dar știți că... Este scris negru pe alb. Da. Vă mulțumim, părinte, mulțumim tuturor. Iisuse, cuvântul cel necuprins, Iisuse, cuvântul cel nevăzut, Iisuse, puterea cea neajunsă, Iisuse, înțelepciunea cea mai presus de cuget, Iisuse, dumnezeirea cea de necuprins înscris, Iisuse, domnia cea nenumărată cu anii, Iisuse, împărăția cea nebiruită, Iisuse, stăpânirea cea fără de sfârșit, Iisuse, tăria cea prea înaltă, Iisuse, puterea cea veșnică, Iisuse, făcătorul meu, miluiește-mă! Iisuse, mântuitorul meu, mântuiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă!
Dumnezeu, să ne străinăm din lumea cea deșartă și mintea spre cele dumnezeiești să o suim, că pentru aceasta Dumnezeu pe pământ s-a pogorât, ca să ne ridice la ceruri pe noi, cei ce cântăm noi, aleluia! Cei de sus nici cum nu s-a despărțit cel negrăit, când de voie pentru noi a pătimit, și cu moartea sa moartea noastră omorât-o, și cu învierea sa dăruit viața celor ce cântă.